Dacă ai un business pe EMAG și câteva produse lansate, videoclipul acesta o să-ți schimbe total percepția pentru anul 2026. Dar înainte să-ți spun ce și cum, am o întrebare pentru tine. Merită tot stresul ăsta pentru banii care îți rămân acum pe EMAG? Curiere, furnizori, mesaje, nopți în care îți verifici aplicația să vezi dacă a mai intrat vreo comandă. Și la final de lună, când tragi linia, vezi un profit care nu prea seamănă în viața de antreprenor. Arată a om care încearcă mai degrabă să se țină pe o linie de plutire. Dacă te regăsești în ceea ce zic, vreau să rămâi cu mine până la finalul acestui video. Pentru că o să-ți arăt cum arată drumul exact de la ineficiență la un business serios pe EMAG. Un business care poate fi controlat de oriunde și fără a fi nevoie de implicarea ta 24/7. Eu sunt Albert, sunt seller activ de peste 4 ani de zile, iar în ultimii ani am scalat peste 100 de branduri de pe EMAG și de pe Amazon. În anul 2025, alături de comunitatea Seller to Expert, am generat și încasat peste 5 milioane de lei din business-uri reale. Business-uri care aveau exact aceleași ineficiențe, dar care acum au reușit să dezvolte un sistem clar. Oameni precum Casimir, care a trecut de la 80.000 de lei pe lună la peste 350.000 de lei pe lună, care a început cu un portofoliu de peste 150 de produse ineficiente și a trecut la un portofoliu actual de 30 de produse cu randamente foarte bune. Sau Mihaela, care a început cu undeva la peste 40 de produse care generau undeva la 6.000 de euro pe lună, iar în prezent administrează doar 2 produse care generează dublu. Sau George, care a trecut, ce să vezi, de la pierdere la un business de peste 200.000 de lei pe lună, atenție, din doar 5 produse. Hai să începem cu punctul de plecare din acest business. Majoritatea sellerilor se regăsesc în una dintre aceste 3 situații. Fie ai un volum de vânzări foarte mare, dar un profit extrem de mic, fie ai bani blocați în stoc, în produse care știi exact că nu se vor vinde, fie ai foarte multe listări, dar ești conștient că doar câteva dintre ele cu adevărat mișcă acul. Nu este vina ta. O grămadă de oameni astăzi dau foarte multe informații și nu este de mirare când nu știi pe ce drum să o iei. Și să știi că există o diferență foarte mare dintre un seller simplu și un expert care știe exact în ce nișă de produse să intre, cum să prezinte produsele din nișele respective și mai apoi cum să le promoveze. Astăzi vreau să-ți explic business-ul pe EMAG printr-o analogie foarte simplă. O mașină cu 3 pedale, ambreiaj, frână și accelerație. În business avem și noi 3 mari piloni, iar ordinea lor este extrem de importantă. Nișă, prezentare și promovare. Este extrem de important să înțelegi că trebuie să punem egal ca importanță și să respectăm această ordine. Pentru că dacă una lipsește sau nu funcționează corect, mașina nu va pleca de pe loc. 1. Nișa este ambreiajul, pentru că ea cuplează de fapt tot sistemul. Ea face de fapt legătura între produs, piață și clientul final. Dacă ai intrat într-o nișă fără suficient de multă cerere, oricât de bine ai face partea de prezentare și promovare, cu siguranță nu vei avea randamentele la care te aștepți. Marea majoritate a sellerilor să știi că de fapt aici se blochează, deoarece este primul pas și cel mai important în punctul acesta. 2. Prezentarea este frâna. Este locul în care clientul se oprește. Este momentul în care el ajunge la produsul tău și trebuie să ia o decizie dacă îl cumpără sau dacă merge să caute altul. În realitate, să știi că prezentarea este agentul tău de vânzări. Poze, titlu, descriere, video. Îmi place mie să spun că este singurul zid de despărțire între tine și client. Cu alte cuvinte, dacă ai pierdut clientul aici, ai pierdut totul. Foarte puțini selleri chiar pun accent pe listare și vin cu tot felul de variații de la furnizori sau chiar de la competitori care de cele mai multe ori nu au o conversie bună și fac clientul să plece de pe listarea produselor lor. Iar promovarea este accelerația. Ea aduce cu adevărat produsul în fața oamenilor. Poți avea un produs excelent, poți avea o prezentare perfectă. Atâta timp cât produsul tău este pe ultima pagină, absolut nimeni nu îl va accesa. Pentru că accelerația îți aduce vizibilitate, iar mai apoi conversie. Însă ai mare grijă, pentru că nișa de fapt ghidează ceea ce se va întâmpla și nivelul de dificultate pe care îl vei întâlni în partea de prezentare cât și de promovare. Cu alte cuvinte, ca o mașină să meargă bine, ai nevoie de ambreiaj, frână și accelerație. În această ordine și în echilibru. Exact ca în business, nișă,
prezentare și promovare. Dacă una lipsește sau merge slab, toată mașina va merge prost. Și acum imaginează-ți cum ar arăta business-ul tău. 1. Dacă ai ști exact ce produse merită aduse și ce trebuie eliminat. 2. Să știi exact cum trebuie să arate listările tale. De fapt, să înțelegi care este psihologia din spatele fiecărei imagini în parte. Și 3. Să ai un plan clar de promovare. Prin promovare nu mă refer doar la reclame, mă refer și la recenzii și la recurența de care trebuie și vei fi nevoit să o accesezi de fiecare dată. Nu doar să băgăm ceva și vedem noi. Asta este de fapt diferența dintre cineva care doar vinde pe EMAG și cineva care cu adevărat înțelege modelul de business. Și acum întrebarea nu este dacă strategia asta funcționează. Întrebarea este dacă ți se potrivește și dacă da, cum ar arăta businessul tău cu produsele tale. Și aici intră în scenă programul meu Seller to Expert. Și vreau să fiu foarte clar încă de la început, pentru că nu este doar un curs pe care tu îl cumperi și te descurci. Este un proces de 6 luni în care vom lucra 1 la 1 pe businessul tău, vei avea acces la mine și la echipa mea care vede zilnic cifre din Amazon și din EMAG și vom aplica strategia pe situația ta, nu pe un exemplu generic. De ce 6 luni? Pentru că atât durează realist să clarifici nișa, să-ți aranjezi portofoliul și să-ți repari listările, să pui la punct promovarea și să vezi rezultatele așezându-se. Și de ce zic că acum contează? Pentru că timpul oricum trece. Întrebarea este, peste 6-12 luni vei fi în același punct, doar că mai obosit, sau vei avea un business mai clar, mai profitabil și cu mai puțin haos? Categoric, eu nu pot să iau decizia asta pentru tine. Ce pot să fac este să-ți dau următorul pas foarte concret, să vorbim 1 la 1. Dacă ai deja produsele listate, ai început să vinzi și simți că potențialul este mai mare decât ceea ce vezi acum în cont, următorul pas este un call de strategie cu mine sau cu un om din echipa mea. Ai un link în descrierea acestui video și în primul comentariu. Dă click acolo, îți alegi un slot liber și completezi un formular scurt ca să înțelegem mai bine în ce punct te afli acum. Și în acel call vom face 3 mari lucruri. 1. Ne uităm la businessul tău, la cifrele tale, nu doar la un exemplu generic. 2. Îți arăt unde pierzi bani, unde blochezi bani în stocuri și ce tip de produse ar trebui să urmărești. Și 3, dacă vedem amândoi că are sens să lucrăm împreună, îți arăt cum funcționează programul Seller to Expert în următoarele 6 luni și ce vei putea obține realist. Dacă nu este fit, o să zic direct, fără să te împing în ceva ce nu îți folosește. Și pleci din cor cu claritate despre ceea ce ai de făcut pe mai departe. Deci, dacă simți că ăsta este momentul în care vrei să nu mai simți că ești încă un seller pe EMAG, ci să devii expert în businessul tău, dă click pe linkul de mai jos, rezervă-ți un loc și hai să vedem ce putem construi împreună. Și înainte să închizi acest video, lasă-mi în comentarii la ce nivel ești acum pe EMAG și ce ți-ai dorit cu adevărat să vezi peste 12 luni. Citesc comentariile și poate următorul video îl facem fix pe cazul tău. Ne vedem acolo.